Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Aici vedem relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, care e stadiul relației, ce gândiți unul față de celălalt, ce simțiți, ce la baza manifestărilor fiecăruia în momentul prezent, în viitorul apropiat, dar și în viitorul puțin mai îndepărtat, din momentul în care tu vezi această citire. Poți să te gândești la cineva anume, dar dacă n-ai pe nimeni în minte, pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Hai să vedem. Bun, a început citirea cu 8-ul de cupe. Aici e un moment de iertare, de abandon. E ca și cum se dă la spate ceva important. Asta simt eu să transmit. Poate să fie și că e un moment de iertare, dar poate să fie și că se dă la spate tot ce e rău și se continuă. Da? 7 de monede, luna, 2 de cupe. Aici e o situație care a rămas blocată în trecut. Eu așa simt să vă transmit. Da? Cineva care încă stă și se gândește ce să facă. Văd și o legătură cu zodia Pești pentru unii dintre voi. Deci e clar aici un moment de incertitudine în această relație, în această situație. Luna înseamnă multă confuzie, dar luna poate să însemne și că ceva nu e ok, ceva nu e bine. Luna, de asemenea, poate să însemne și faptul că lucrurile încep să se miște într-o anumită direcție. Doar că este o direcție total necunoscută. Eu totuși văd aici o oarecare confuzie privind trecutul, privind siguranța. E o așteptare, da? O așteptare care parcă nu și-a găsit încă o direcție de viitor. Da? Pur și simplu e un blocaj. Eu așa îl simt aici. Sunt multe necunoscute în relația asta, sunt multe frici, multe lucruri nu se știu, doar se simt. Ok, hai să vedem. Am zis că avem 8-ul de cupe, prima carte. Deci e un moment în care în această relație fie se dă la spate ceva important, fie în această relație poate să fie un moment în care apare ideea de despărțire, dar și ideea de a da la spate tot ceea ce a fost rău și de a merge spre împlinire. Pentru tine avem 4 de monede. Ei, pentru tine, nu știu, un moment în care parcă nu vrei să pierzi locul pe care l-ai, parcă e un moment în care nu vrei să pierzi persoana de lângă tine. Văd aici și o senzație de încăpățânare. Cealaltă persoană, 10 de bâte, celălalt e pus la pământ, pur și simplu. Simte că nu mai are putere, simte că nu mai poate să ducă. E cineva care a ajuns acolo unde și-a dorit, doar că presiunea care este asupra acestei persoane e foarte mare. E ca și cum omul ăsta simte că a ajuns la capătul puterilor. Poate să fie și că persoana asta e într-o perioadă mai aglomerată. Hai să vedem în inima ta, 8-ul de bâte. În inima ta văd aici multă comunicare. Fie cu partenerul, fie cu cineva anume. Poate să fie aici o perioadă în care comunici eficient cu membrii familiei, cu persoanele din apropierea ta. Poate să fie și o perioadă în care există o oarecare atracție în acest cuplu, în această relație. Cealaltă persoană, 2 de bâte, da? Deci omul ăsta, nu știu, parcă stă de la distanță și abia așteaptă să comunicați sau abia așteaptă să reluați legătura. Cealaltă persoană simte o oarecare răceală, o oarecare îndepărtare în această situație. De asemenea, omul ăsta totuși văd eu aici că e în așteptare, doar că este o așteptare care în momentul de față pur și simplu îl pune la pământ sau o pune la pământ. În mintea ta, turnul, da, în mintea ta e un moment aici de revelație, e un moment în care începi să vezi lucrurile mult mai clar. Ai parte de tot felul de adevăruri, ai parte de tot felul de vești importante. Turnul, de asemenea, poate să reprezinte și un moment în care te gândești serios să rupi ceva, să elimini ceva din viața ta, dar mai văd și un moment de conștientizări. E ca și cum cad niște măști jos de pe față și începi să vezi lucrurile mult mai clar. Asul de spate în exterior. Ei, persoana aceasta e foarte clară în gândire, trece printr-un moment profund al vieții sale.
în care e ca și cum începe să gândească diferit, începe să acționeze diferit, începe să vadă lucrurile diferit. Acest om se află într-un sfârșit și un nou început, dar totul pornește de la turnul, da? De la mintea ta, da? Ceva ce e în mintea ta. E un moment de trezire. Eu așa simt aici. În curând, justiția, cu legătură cu zodia Balanță. În curând, ce văd aici, e un moment de adevăr în această relație. E un moment în care se ia o hotărâre. Poate să fie și că în curând ai ocazia să stai cu persoana asta de vorbă, să luați o hotărâre împreună, dar mai văd aici că e posibil să fiți prinși împreună cu niște acte. Sau poate să fie și că în această relație se poate lua o hotărâre foarte puternică. La baza manifestărilor tale, Regina de Spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ce văd eu aici în curând e faptul că tu vei fi într-o perioadă în care vei fi foarte clară, foarte sigură pe tine, vei ști foarte bine ce-ți dorești. Regina asta de Spade poate să reprezinte și un personaj care e mai dur sau mai dură. Uite, dacă ești femeie în viitorul apropiat, posibil să fii mai dură, să fii mai rece, să ridici sabia, să știi foarte bine ce-ți dorești. Cealaltă persoană, cumpătarea. În curând, cealaltă persoană, uite, va încerca să liniștească apele. Aici văd și o conexiune cu un săgetător, dar e posibil ca acest om, în viitorul foarte apropiat, să-și dorească aici o împăcare, să-și dorească să te liniștească, să-și dorească să aducă vindecarea în această relație. Posibil ca acest om, da, să fie aici într-un moment în care se liniștește și ia o piatră de pe suflet. În inima ta, Regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În inima ta văd foarte multă stabilitate, e ca și cum ești sigur sau sigură de persoana de lângă tine. Dacă ești femeie, uite, poți să porți acest bărbat în inimă, dar pe de altă parte văd o abordare foarte pragmatică, foarte practică a ta în ceea ce privește omul ăsta. Adică, fizic, practic, ai făcut sau nu ai făcut? Mergem în dreapta sau mergem în stânga? Vreau dovezi, nu doar așa pe vorbe. Da, confuzia cu luna aici își spune cuvântul. Cealaltă persoană, puterea. Aici e un eveniment tare puternic pentru partener sau pentru persoana de care ai întrebat. O conexiune mai văd cu zodia Leu. Pentru unii poate să fie și o provocare în casă, în familie, dar poate să însemne și că persoana asta își dorește, sau mă rog, își va dori din tot sufletul să lupte pentru relație, pentru tine. Poate să treacă și printr-un moment de gelozie, posibil și acest lucru. În mintea ta, ia să vedem, 7 de spade, valetul de spade în mintea ta. Aici, posibil ca în curând tu să întrebi persoana asta ceva, da? Să fii curios sau curioasă, ci lucrurile pe care le afli să fie destul de ciudate. Ești curios sau curioasă să vezi dacă te-a mințit sau dacă te minte. Pentru alții, nu știu, dacă sunteți curioși aici să aflați ceva, spor la treabă că aveți șanse, dar trebuie să vă țineți și tari de ceea ce aflați. Cealaltă persoană, Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Ei, dragilor, omul ăsta în curând va trece prin niște momente foarte puternice ale vieții sale. Mai ales cu Marele Preot, aici este vorba despre faptul că persoana aceasta va dori să-și impună propriile sale gândiri, propriile sale principii. Posibil ca acest om să-ți spună că te respectă foarte mult. Poate această persoană să îți propună aici ceva foarte serios. Dar ce văd eu foarte clar aici în curând, foarte clar, e că omul ăsta, în viitorul foarte apropiat, va trece prin niște momente foarte complicate ale vieții sale sau va trece prin niște momente de revelație, pentru că văd totuși că atât la nivel emoțional, cât și rațional, cât și pur și simplu persoana aceasta e hotărâtă aici să ia o decizie, să știți. Ia să vedem justiția. Justiția, uite, vine cu o ceartă, da? O ceartă la, nu știu, undeva pe la amiază, o ceartă la o zi mare, la o zi sfântă, o ceartă pe ideea de relație serioasă, de relație stabilă, de respect, iarăși.
Avem călătoria și boala. Da? Deci o hotărâre aici, uite, poate chiar legată de un drum cu probleme, o relație la distanță. Poate să fie o călătorie pe care persoana asta ți-o propune. Da, vreau să văd ce e în mintea ta cu 7 de spade. Ei, căsătoria și relația. Aici e posibil, da, ca în viitor, poate tu să spui, uite, m-ai mințit, că mi-ai promis, că facem, că ne luăm, că ne oficializăm relația, că ne mutăm împreună. Deci, pot fi astfel de discuții aici. În curând. Și uite, văd o oarecare supărare în legătură cu niște minciuni. Cealaltă persoană, gelozie, da? Cealaltă persoană fie are și niște probleme cu altcineva, pentru că văd o persoană geloasă și ce mai văd eu e că omul ăsta totuși îți poate spune că te respectă, că ține la tine, doar că, repet, tot va încerca aici să amâne ceva anume. Avem o bucurie neașteptată și Constanța. Da? Aici e posibil să ai o surpriză în legătură cu o situație care durează deja de prea mult timp. Da? Și tu știai că lucrurile poate s-au încheiat, doar că acum se reiau. În final, în toată povestea asta, sau în viitorul puțin mai îndepărtat, avem lumea, care înseamnă fie faptul că aici se închide relația, fie înseamnă că stabiliți, să fiți împreună. Lumea reprezintă un final karmic și anume fie e vorba de închiderea unei etape și deschiderea alteia, fie este vorba de o finalizare totală în această relație. Mai poate să fie și o călătorie îndepărtată pe care o faci cu acest om. La baza manifestărilor tale, împăratule, o legătură cu un berbec, aici în viitor te văd foarte sigur, foarte sigură pe tine. Poate chiar cu o influență din partea unui bărbat din viața ta, dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, aici în viitor te văd foarte sigur pe tine, foarte stăpân. Cealaltă persoană, 6 de monede. Celălalt e posibil aici, uite, cu 6 de monede, să fie într-o situație în viitor în care să fie nevoit să se împartă între două direcții. Mai văd că omul ăsta va fi foarte prins aici pe niște bani, pe niște cumpărături, pe o împărțire. În inima ta, regele de cupe. O legătură mai văd și cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Un personaj aici foarte blând, iubitor, cu sufletul deschis, cineva care, uite, e dispus sau dispusă să se apropie mai mult de tine. În viitor, totuși, văd și o influență din partea unei persoane, posibil din familia ta. Cealaltă persoană, faetonul, o legătură cu zodia rac. Deci celălalt în viitor aici va fi pus pe război, va fi pus pe a acționa, va fi foarte stăpân pe sine. Va ști foarte bine ce își dorește și încotro se îndreaptă. Uite, în viitor, e ca și cum e pregătit să călătoriți împreună, să plecați undeva. În mintea ta, eremitul. O legătură cu zodia fecioară. Eu ce văd aici? Multă energie masculină și multă retragere, multă maturitate, multă răceală în viitor din partea ta și o abordare matură asupra acestei situații. Cealaltă persoană, 3 de bâte. Posibil celălalt să-și cam ceară drepturile în viitor și posibil de asemenea ca această persoană să încerce aici să facă un pas către tine. Doar că nu știu cât de mult îi va merge. Ei, da, lumea, uite, a ieșit moartea, supărarea și vizita. Aici e ca și cum ar fi o ultimă întâlnire. O ultimă întâlnire. Da, parcă ar fi o ultimă discuție în care spui, uite, eu îmi doresc asta, eu îmi doresc cealaltă, în care îi spui omului ăsta ce-ți dorești, da? Ce simți tu cu adevărat. Și acest om aici posibil, da, să poartă o discuție cu tine importantă, care în primul rând pleacă de la bani, dar și de la ideea de încredere. Posibil că această persoană în viitor poate chiar să aibă probleme, fie financiare, fie o problemă cu cineva care atentează la banii acestui om.
Și ce văd eu aici e că persoana asta va lua o hotărâre în dragoste sau îi se va face dreptate în dragoste. Acum, dreptatea asta depinde și ce a făcut omul ăsta. Hai să vedem. Aici avem așa. O altă viață, ceva cunoscut, o veche iubire, familie, grup de oameni și avem o creștere spirituală. Aici eu cred că e ceva din trecut sau ceva ce a rămas în trecut. Fie persoana asta a rămas cu mintea în trecut, fie aici poate să fie vorba și de faptul că trecutul bate la ușă în viața acestei persoane. Poate chiar și în relația voastră. Pentru tine mi-a apărut așa, o karmă, da? O situație toxică, dar și noi oportunități legate de muncă. E ca și cum tu aici te concentrezi mai mult pe muncă, pe partea profesională. Și ce văd? O posibilă nouă iubire la orizont. Cealaltă persoană avem așa, o regină a întâlnirilor, oportunități, un bărbat sincer, cu potențial limitat. Posibil aici să aveți legătură cu cineva care se simte inferior, o persoană care se simte limitată din anumite puncte de vedere în ceea ce vă privește. E ca și cum nu are curajul necesar să spună. Da, am întrebat ce se întâmplă în final în povestea asta. Și mi-a ieșit așa, prietenie, internet, libertate, a fi singur. Aici e ca și cum stabiliți de comun acord, fie ca fiecare să-și vadă de drumul său, fie stabiliți aici de comun acord să rămâneți în calitate de prieteni. Comunicare, iubire. Da. Deci, ce văd aici e că, în final, văd o discuție sinceră, o discuție de la suflet la suflet. Tot îmi apare mie, uite că e o problemă aici și tot îmi apare schimbarea asta în relație. Da? Avem bărbat matur, bârfe, discuții, o femeie matură. Da, deci aici eu tot îmi mențin părerea că e posibil să afli niște lucruri destul de interesante despre acest om. Și uite, ceva legat de o călătorie, ceva legat de o vacanță. Să vedem ce ți-ar spune omul ăsta. Spune că îl doare tot ceea ce s-a întâmplat, că te-a iertat, dar amintirea a ceea ce s-a întâmplat încă îl doare, deci tot e prins în trecut omul ăsta. Și zice că fericirea lui a rămas la tine. Da, deci omul ăsta, nu știu, e prins în trecut. Și zice că oricât ar vrea, nu se poate schimba. Doar că o să încerce să nu te mai rănească. În final, totuși, persoana aceasta posibil să îți spună să mergi mai departe. Să mergi mai departe și să-ți spună că da, cu adevărat nu este persoana potrivită pentru tine. De asta văd eu aici cu pacea, da? E ca și cum dați la pace.
cu toate că e posibil să mai vrea o șansă. O persoană puțin instabil, văd eu. Și ca și cum se lovește aici ca de un zid de tine în viitor. Da. Dragilor, și mai era un mesaj aici cu iartă-mă, deci posibil ca persoana aceasta, da, să îți spună ceva sau să afli tu ceva și atunci să-și ceară iertare. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.